vă zic eu, animat de 3-4 factori. Consider că te propulsează angoasa, complexul de inferioritate, lehamitea de cotidian și nu în ultimul rând lipsurile, pentru că lipsurile te obligă la optimizări. Cel care a făcut vogă oarecum, care a fost brevetat, se numește rucsac zburător și s-a întâmplat ca să aibă o prioritate de 3 ani și 6 luni în raport cu cel american. El a fost încercat și brevetat la 27 iulie 1958 la Băicoi și primul brevet american a fost al lui Wendell Moore de la Bell Corporation în 1962, februarie. După venirea lui Coandă, cu niște îmbunătățiri, sfătuindu-mă cu domnia sa, am realizat celălalt aparat de zbor. Diferența este că la primul aparat, agentul motor era o combustie între oxigen și alcool, iar al doilea este o disociere chimică a perhidrolului în oxigen atomic și apă, la o temperatură destul de ridicată, așa încât ieșeau aburi supraîncălziți, fără culoare, și făceau cu putință anularea forței gravitaționale. În același an s-a realizat această aerodină cu decolare și aterizare verticală, care este susținută de două aripi toroidale fluide, care prin niște variații ciclice și niște sisteme speciale realizează atât zborul, decolare, aterizare verticală, cât și diferite evoluții în aer pe care un aparat obișnuit nu le poate face. Înainte de aceasta s-a realizat acest elicopter de spate, dotat cu un motor, două rotoare contrasens, diametru 3,2 metri, niște zboruri destul de modeste, pentru că n-am reușit să fac un motor mai de calitate ca performanță. Și am mai făcut încă două elicoptere care nu mai există, deocamdată ce vedeți sunt 4 aparate de zbor. Automobile s-au făcut 75 prototipuri și alte colaborări, motorete, triciclete ecologice, totalizând 104 bucăți. În mașinuțe, cea mai economică am obținut 0,5 litri la 100 de kilometri, din care 30% era apă, o emulsie specială, așa încât consuma cam 300 de centimetri cu 0,3 litri la 100 de kilometri. Am făcut București-Iași cu 2 litri și un pic. Aceasta am terminat-o alaltă ieri, la 2 noaptea. Este un vehicul comod, ecologic pentru oraș. Cea albastră este un vehicul care circul eu, un vehicul clasic cu motor termic, consumă 1%, viteză maximă 80. Aici avem triciclu care se pliază ca să-l poți băga în lift și îl poți tracta după tine pe scară sau unde ai nevoie. Se poate parca în cămară. Nici nu știu dacă îmi place ceea ce fac, știu că nu pot altfel. Și bineînțeles că
trebuie să continui.